Acțiunile Tesla au scăzut cu peste 50% din decembrie până astăzi. Tesla a pierdut în capitalizare de piață peste 800 de miliarde de dolari. Elon Musk a pierdut într-o singură zi 28 de miliarde. De ce? Este simplu. Economia este simplă. A scăzut cererea pentru mașinile Tesla. De ce? Iarăși este simplu. Din cauza politicilor duse de Elon Musk, public și agresiv. Nu-i nimic să te bagi în politică. Dar vreau să vă împărtășesc astăzi lecția numărul 1 pe care eu am învățat-o din experiența lui Elon Musk. Lecția numărul 1 este să știi de unde îți vin banii. Pentru că sună logic. O să mai zic o dată că e important. Trebuie să știm cu toții de unde ne vin banii. Profilul clientului Tesla este liberal, progresist, ecologist. Asta e baza. Asta era vaca lui de mulți. Asta era baza, segmentul lui. Liberal, ecologist, progresist. Acest tip de client votează în America cu Partidul Democratic, locuiește fie în California, fie în New York, fie în zonele, repet, asta e baza, zonele democrate, albastre, iar Europa, Marea Uniune Europeană, a adus o politică liberală, progresistă și ecologistă din ultimii ani. Iată baza. Elon Musk este iubit în continuare, dorit, ascultat în continuare, aplaudat, dat like-uri pe platforma X în continuare. Are o adorație în continuare. Dar MAGA, extremiștii din Europa, toată lumea care stă și cască gura la Elon Musk, din păcate nu cumpără o Tesla. Așa că Elon Musk a uitat de unde îi vin banii cu Tesla. Și lecția numărul 2 pe care eu am învățat-o din această experiență este că nimeni și nimic nu este indispensabil într-o economie de piață în care avem frumoasa concurență.